Mulțumesc, mulțumesc. Să fii sănătoasă. Aia vreau să vă spun mai devreme. Bingo Metropolis vă anunță de fiecare dată lucruri extraordinare. Astăzi mai avem încă un cutremur mare de anunțat și o rugăm pe colega noastră, pe Monica, să ne spună ce cutremur e, dom'le, că simt ceva. Ia zine tu! Doamnelor și domnilor, am o veste de se cutremură pământul. Aoleu. Pe 20 decembrie, la Casino Metropolis, de pe Calea Victoriei, vă aștept la o super extragere de $100.000. 100.000 de dolari! Vă spun că sunt premii cutremurătoare. Asta doar dacă vă interesează. Deci 100.000 de euro! Normal. Vă așteptăm! Ne interesează! De dolari! 100.000 de dolari! Păi cum dracu să nu ne intereseze, stimații telespectatori și jucători? Vă așteptăm în Calea Victoriei, Mă la Bingo interesează și pe Metropolis. mine, mă interesează Păi și pe mergem mine. toți, bătrâni. Vreau să respir puțin suma asta, mi-a dat dureri de cap, înțeleg? 100.000 De-aia de propun ca să luăm o pauză de publicitate. 100.000 de Și dolari. pregătiți-vă că mai vin și alte cutremure!